Salut, mă numesc Vasile, lucrez ca manager marketing la o stomatologie, de fapt sunt 4 companii. Eu sunt Victor, lucrăm în aceeași companie și eu mă ocup de promovarea ce aici fac și el și alți băieți de la noi. Da, el cu cifrele, cu chestii. În trecut am lucrat în televiziune, la NBC. Știi cineva cine e NBC? I have no idea. Nu îți bătesc cum a trei, dar am trecut peste asta. Și la moment facem content video, mult content. Roll camera, action! Da, eu nu mai țin minte cum am ajuns în grup, dar asta a fost foarte, foarte de mult. Țin minte și avea o poză unde era Vadim Cușnir cu... Acolo toți erați culcați, toți și aveți genul. Cam pe atunci am intrat în grup. Și pot spune despre grup, pot să compar așa cum când eram copii, toți aveam telefoane și fiecare avea câncile lui. Pe atunci era foarte greu ca să găsești un cânt. Că pe acest grup e ca un copil care tot timp facea share la cânt, dar de la restul. Nu era omul care, dacă are ceva, să țină numele la dânsul. Ne întâlnim la multe offline-uri, foarte interesant. După asta, încă mai interesant. Eu sunt pasiv pe grup, dar urmăresc tot timp tot ce este acolo. Îmi place că toți discută foarte mult. Eu nu țin minte că n-am intrat, dar primul meu contact cu... grup și tot comunitatea au fost cu vreo 2 ani ceva în urmă. Fratele meu ne-a dat un bilet la un offline, n-avem idei și am ajuns. A fost și coffee break normal. Coffee's good. Așa cum trebuie. Și după asta, după ceva timp am intrat în comunitate și eu cam acolo tot mai mult urmăresc. Poate pe urmă scriu și eu ceva, dacă s-a aprobat. Mesaje. Pentru antreprenori am mesajul că orice companie este o companie media, să ne minte. Dacă tu nu faci content și nu arăți și înăuntru companiei și cum răsufli și ce vrei să dai la lume, atunci nimeni nu știe. Un exemplu în stomatologie, toți sunt dentiști. Dacă n-are cine să facă content, să lucrările tale, să le pozeze, să facă video, să facă share, atunci rămâi doar un dentist, așa și cu orice profesie. Și eu am un sfat pentru specialiștii în marketing. Și aici se observă la început, tot fac, dar nimeni nu înțelege de ce fac. Așa că trebuie de la început să înțelegi ce aici faci și de ce faci, ca pe urmă, pur și simplu să faci. Faci iubire și content.